Boșilor, astăzi o să ne jucăm Minecraft. Deci, stai să se facă ăsta. Și nici nu-mi pasă. Hai să începem. Primul e. Vă arăt eu ce-am mai găsit pe aici. Uitați. Am sabie de diamant, am armură, am de toate pe aici. Asta e casa mea de aici. Stai să mai iau niște stone. Stați puțin. Scuzați-mă, prieten, trebuia să vorbesc cu cineva. Mi-ajunge atâta stone. Ce vrei? N-am timp, dași din gură. Am nevoie de un chest. Aoleu, o să-și face noapte. Să, e prea lumină. Bă, să faci noapte. Să nu intre nimeni în casa mea, că dacă nu îl iau cu sabia. Dorm. Stați, prieten, stați, prieten. Nu o las așa. Scuzați-mă, prieten, trebuia să vorbesc că tot mă enervează ăștia care mă cere să vorbesc. Scuzați-mă dacă unul te-a deranjat sau ceva. Da, e niște proști pe aici, așa. Bă, prieten, mi-aș face o intrare secretă. Nu prea. N-am timp de intrare secretă. Să haide. E bine. Cam. Nu. Trebuie puțin. Merge să craftez ceva. Ce e asta? Asta? Nu. Merge o sabie de asta. Bă, cum merge o sabie care are damage? Puțin. Cred că nu are, nu știu, e așa. Pe care... David! Hai să mănânci o omletă! Scuzați-mă, prieteni, niște proști care tot mă enervează. Nu mă lasă deloc. Să vedem. Aș pune un chest pe aici. Prieteni,
Nu chiar știu ce să fac astăzi la videoclipul ăsta. Nu prea am făcut un plan, că n-am chef. Deci, cred că m-a dus mâine. Te pui cu mine tu? Te pui cu mine? Să pune zombie cu mine. Ies de aici până nu mă omoară, că am tot ce-mi trebuie. Ajunge atâta. Bine, dar trebuie să mai fac loc. Trebuie să mai plantez copaci ca să crească odată. Să mai iau lemne. Mai e copaci, să fie mai pe lângă casa mea. Bun. Băi, prieteni. Bă. Dacă se uită în niște nubi de Minecraft și nu știe cum să face o fermă automată de bambu, le arăt eu acum. Stai prima dată să găsesc bambu. Stai, de unde găsesc toate alea? Că nu pot să le iau din creativ, că după aia trișez. N-am toate alea. Stai, merge să fac dispenser. Am nevoie, cred că, de restul. O, hai, lasă. Că nu pot să le arăt la nubi dacă se uită nici măcar niște nubi. Scuzați-mă dacă vă chem eu nubi, numai că le zic dacă e unii așa. Așa nu știu cum să mai facă unele lucruri. Să se uite cam altă dată când o să strâng lucrurile. Tot în flash. Nu am nevoie. Doar tot mai mult. Duceți-vă. Unde să se ducă copilul ăsta? Unde se duce? În casa asta? Bă, copilul ești de aici, că asta e casă de sărac. Bă, villagerii când le dau un pumn sau ceva, trebuie să iasă. Știi ce, bă? Hai că te blochezi acolo. Lasă o baltă. Nici nu mai ești. E bine, hai să-i dăm drumul. Doar stați. Dacă nu dați like, o să îl las blocat. Deci o să las blocat dacă nu dați like. Vă promit eu. Ați dat like? Bine, hai să-l dezblochez. Dacă ați dat like. Cred că ați dat. Dacă n-ați dat like, o să-l omor. Cartofi. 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 Cartofi.
Cartofi. Cartofi. Cartofi. Cartofi. Cartofi. Bă, câți cartofi e? Să vin altul să facă curat. Papa, nimeni nu o să mă prindă. Alo, prieteni. Prieteni, hai să vedem. Bă, jur dacă bat eu 3 scheleți, numai că trebuie să iau din creativ, că e greu să-i fac un spawner și trebuie să fie și 3. Trebuie să dați like și subscribe și să dați drumul la clopoțel dacă bat 3. Dacă mor, nu trebuie să dați. Deci hai să-i luăm. Hai să-i luăm. Doar din creativ, că din altundeva n-am cum. Da? Dacă nu e schelet, tot trebuie să-l bat. Am bătut unul. Deci o să las să mă bată pe mine. Hai, bate. De 1, 2 și mai îl bag pe el. Hai, bă. 1, 2. Încoace. Venit. Vino și tu. Nimeni nu se pune cu mine. Trebuie să dați like, subscribe și să dați drumul la clopoțel. Doar dacă mai bat încă unul. Așa trebuie acum. Oameni buni, episodul nu chiar o să dureze prea mult, că nu știu chiar ce să mai fac. Hai mă, ieși. Când mă scol, atunci o să fie gata. Gata. Nu uitați să dați like, subscribe și să dați drumul la clopoțel. Pa!